Camera de Comerț, Industrie, Navigație și Agricultură a inițiat încă de anul trecut demersurile pentru înființarea unui birou unic care să asigure un cadru unitar de cooperare între instituții și care să ofere agenților economici consultanță privind obținerea avizelor și autorizațiilor necesare funcționării. S-au amenajat standuri separate pentru fiecare instituție în parte. Vom avea și noi, Camera de Comerț, în permanență un reprezentant care va da consultanță de fiecare dată în acest interval săptămânal de 2 ore. Pentru finanțări disponibile firmelor și pentru consultanță în vederea întocmirii proiectelor. Era extrem de importantă înființarea unui astfel de birou unic și asta pentru că în 2016 s-a observat o scădere îngrijorătoare cu privire la numărul de societăți înmatriculate în județul Constanța. Astfel, în 2016 au fost cu 11% mai puține firme noi decât în 2015. Știm cu toții, există o perioadă de timp destul de mare până se înființează, din păcate, o firmă la noi, potrivit legislației, și de aceea am considerat util să adunăm serviciile publice care avizează sau emită acorduri privind funcționarea, înființarea și funcționarea agenților economici, astfel încât, în momentul în care ei sunt împreună, cei care doresc să-și înființeze firme să poată să câștige timp. În cadrul biroului unic, în fiecare zi de joi, în intervalul 14-16, agenții economici vor putea primi consultanță din partea principalelor instituții, ce eliberează autorizații necesare funcționării societăților. Am trimis și noi o persoană calificată care poate să dea toate lămuririle legate de obținerea autorizației de funcționare pentru acei agenți economici care se încadrează în alte legi decât 359/2004. Este o idee foarte bună care vine în sprijinul cetățenilor, iar aceștia vor ști de la început ce condiții trebuie să îndeplinească în vederea autorizării, astfel încât și lor și noi va fi ușor. Direcția pentru Agricultură va participa cu personal calificat. Pentru cei care vor să acceseze fonduri europene, în același timp pentru eliberarea de avize și autorizații care sunt în atribuțiile noastre ale Direcției Agricole. Biroul este situat pe strada Ioan Nenițescu numărul 2, în spatele Colegiului Național de Artă.